Sunt Doinița Oancea, sunt actriță și sunt ambasador al organizației Sursa, organizație a cărei misiune este de susținere a pacienților oncologici, a cadrelor medicale, a familiilor acestora, prin suport psihoemoțional, terapie de tot felul și multe alte programe benefice și necesare acestora. Vă invit să fiți alături de noi, să ne susțineți cu donații, cu like-uri, cu share-uri, pentru că și informația este foarte importantă. Vă mulțumim!